Da prima pe nekaj sarsom. Nama je kontije. Laudimete o lăscurana o mergi. Laudimete o lăscurana o că si credincios. Ce lăs la cer care ridică el? În datorie am lăs. Taize n-andarleste, pierie n-andarleste, suferie n-andarleste. Ce înghesa de post, pașa leste, ce dumencă dispoziția lestiri. De n-andarleste, fără nimic. Cum si dreptă na cioluzle. Si da ciolui mimie. Că El e credincios și drept. Glorie Lui! Gloria Lui! Trăiască-i numele în veci! Ce minunat e Dumnezeu! I-a dat ceva. Dar i-a dat voie să se urce în corăbie. Mai mergeați? Sigur? Vă aduc aminte foarte repede. Tașucar si de la tu Ia-ți-i mândru s-o de la menot. Mulțumiați-vă că pentru tot. Dar nici tot n-ai sarleste. Din ea men, sarle. Slace, mulțumiați-vă. Bucuristeria m-am menot. Simțisteria m-am meșucat. Dar niciodată n-ai gheamangă. Enaname la menge sarsianga leste sosica nasio sarsio hai sosio. Binecuvântat să-i fie numele meu. A predicat Domnul Iisus cuvântul Domnului, s-a făcut târziu. 5.000 de